Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. În sfârșit a dat rezultate și Nvidia, cea mai mare companie din lume. După capitalizarea bursieră, 4,4 trilioane de dolari, aproape cât produce Germania într-un an, de 10 ori cât produce România într-un an. Adică dacă toți românii nu mai mănâncă, nu se mai duc la școală, nu mai plătesc utilități nimica, am putea în 10 ani, noi toți românii, să cumpărăm o companie ca Nvidia. Lăsând gluma la o parte, rezultatele sunt excepționale. Și la capitolul venituri, mult peste 46 de miliarde și se așteaptă 53 de miliarde venituri în trimestrul următor, deci încă o creștere de aproape 18%, 1,05 dolari pe acțiune, ceea ce ar da un price earning ratio dacă continuă 1,05 sau cum se așteaptă 1,25, 1,50, de ceva în jur de 40. Și culmea, acțiunea nu crește, scade 2%. Aseară a scăzut chiar 5%, acum la deschidere deschide minus 2%. Pentru că, vedeți, nimeni nu cumpără acțiuni pe ceea ce au făcut, ci pe ceea ce vor face. Și deși prognoza e foarte bună, e o creștere de 50%, există un sector care aduce cel mai mult bani companiei Nvidia, data center-urile. La capitolul data center s-a aștepta o creștere de 88% și a ieșit de doar 50%. Orice om normal ar fi bucuros și cu 50% creștere. La urma urmei să crești 50% într-un an, ești ca făt frumos. Numai că creșterea aia de 88% pe care o așteptam este deja în preț. De-aia valorează compania 4,4 trilioane, de-aia are price earning ratio de 58. Și s-a aștepta ca rezultatele să fie și mai spectaculoase. Adică nu-i suficient să bați așteptările, să faci mai bine decât trimestrul trecut sau anul trecut. Trebuie neapărat să faci mult mai bine ca acest raliu să crească. În ciuda acestui fapt, după ce am avut pe indice o corecție, trebuie să vă spun că azi de dimineață indicele S&P a bătut aseară un record, a căzut azi noapte și de dimineață era din nou la maxime istorice. S-a apropiat de 6500. Futures-ul a fost chiar la 6505. Așa că ne putem aștepta să mai vedem niște all-time high. Eu nu cred, pentru că trebuie să analizăm toți actorii importanți din domeniul inteligenței artificiale. Microsoft, costat 510 dolari, a dat niște rezultate excepționale, Outlook excepțional, s-a dus la 560 de dolari a doua zi. Cât e azi? 506. Mai departe, Apple a dat rezultate proaste, s-a dus în jos la 202 dolari, dar pentru că s-a înțeles cu Trump și va continua să producă tot felul de telefoane în China și India, acum în India mai greu că e 50% pentru tot ceea ce se importă din India, dar s-a înțeles cu Trump, a bătut palma, i-a promis lui Trump o investiție de 600 de miliarde în fabrici americane, nu de asamblat telefoanele, dar văd ei ce fabrici fac, și s-a dus la 231. AMD-ul a dat excepțional, Outlook excepțional, a scăzut, a crescut a doua zi iar, s-a dus peste 177, acum e la 166. Deci, în afară de Google, care a crescut continuu, și de bănci, pentru că cei care vor profita din această euforie sunt băncile. Băncile fac bani din tranzacționare, băncile fac bani din împrumuturi și ieri împrumutul la 30 de ani, celebrul mortgage, împrumutul ipotecar pe 30 de ani cu dobândă fixă, are o rată medie la 6,87. 6,87 nu e atât de mare, dar este oricum cu 1,87 mai mult decât 5%, care e bariera psihologică pentru titlurile de stat la 30 de ani. Și atunci
Titlurile de stat ce au făcut ieri? Păi, cu toată chestia că domnul Powell va tăia și va tăia sigur dobânda în septembrie, au scăzut. Dobânzile au crescut. TLT-ul se joacă între 86 și 87. Pe semne când ne apropiem de ședința Fedului, o să ducă la 88-89, nu mai mult. Problema acolo este că domnul Trump amenință independența Fedului. Și independența Fedului are repercursiuni imediate și asupra cursului dolarului, care s-a întărit odată cu creșterea dobânzilor la titlurile de stat, pentru că lumea a venit și a cumpărat dolari și le-a pus în titluri de stat, dar după ce Fedul ne va spune că va mai tăia odată dobânda în decembrie, pe semne că dobânzile se vor calma. Dar inflația? Mâine vom afla core rate. Astăzi avem a doua citire a GDP-ului american. Știți că în primul trimestru a scăzut minus 0,5, după care, surprinzător, în al doilea trimestru a crescut cu 3%. Asta așteaptă a doua citire să fie și mai bună, plus 3,1%. Dacă este așa sau mai bine, e un lucru bun pentru piață și iar all-time high. Dacă însă la citirea a doua și a treia mai ales, care e decisivă, pentru că GDP-ul când se calculează pe 3 luni, ei n-au timp să vadă exact ce a produs economia americană. Și atunci să fac niște algoritmi și să ia doar prima lună din cele 3 luni ale trimestrului. Numai că prima lună a fost aprilie, neafectată de tarife, de scandaluri și de alte minuni. Să vedem ce se întâmplă cu a doua citire a GDP-ului și mai ales mâine avem PCE, adică inflația. Inflația se așteaptă să crească la capitolul nucleu dur core rate cu 0,3% de la lună la lună. Orice fel de inflație mai mare pun un semn de întrebare dacă domnul Powell va tăia. Acum cât timp Liza Cook nu e dat afară de Trump, e majoritate în Consiliul de Administrație al Fedului pentru cei care vor maxim 2 tăieri de dobânzi. În schimb, dacă o dă afară reușește într-un formă sau alta și își pune un om care vrea să taie dobânzile drastic cu 1%, putem avea și o tăiere de dobânzi cu 1%. Dar oare n-ar fi un pic periculos să tăiem dobânzile înainte de a veni criza? De obicei, gloanțele astea, tăierea dobânzilor, sunt singurele gloanțe pe care le are Fedul în momentul în care vine criza. La pandemie i-a găsit cu dobânzi la 2,25 și le-au tăiat într-o noapte la 0. Acum, dacă le ai la 4,50 și vine o criză, le tai la 3,50, e ok. Poți le mai tai odată la 2,50. Dacă tu tai acum înainte de a veni criza, nu o să mai ai din ce să tai. Și când nu mai ai din ce să tai și duci dobânzile la 0 ca în pandemie, ce faci? Te apuci de tipării bani. Quantitative easing. Că dacă nu vă era dor, mâine, poimine, iar să dă drumul la tiparniță. Am avut-o în 2009, am avut-o în 2020 la pandemie, când domnul Powell ne-a spus voi tipări cât va fi nevoie și am scăpat de ambele crize. Fără efecte grave, fără Marea Depresie și am găsit metoda minunată prin care orice criză poate fi rezolvată. Tăiem dobânzile la 0 și ne apucăm de tipării bani. Până când? Asta rămâne de văzut. Și ceea ce vreau eu să vă spun este că nu sunt un obsedat cu scăderea bursei. Dar în momentul în care te uiți la valorile companiilor, e adevărat, economia americană a crescut. A crescut 2-3% în fiecare an. Dar știți în 2000 care era compania cu cea mai mare capitalizare bursieră? 400 de miliarde. Se numea Exxon. Scotea petrol din toată lumea. Astăzi Exxon valorează 300 de miliarde. A rămas cu Chevronul cea mai mare companie petrolieră din lume, dar sunt zeci de companii care valorează mai mult decât Exxon. Numai Eli Lilly valorează dublu cât Exxon, făcând un singur produs,
medicamentul de slăbit. Novo Nordisk valorează mai mult decât PIB-ul Danemarcei, unde își are sediu, tot cu un medicament de slăbit. Nvidia și nebunia aceasta cu inteligența artificială, care, să nu uităm, va ajuta foarte mult șomajul să crească și șomajul crescând, vom tăia dobânzile. Toate bune și frumoase. Dăm afară, tăiem dobânzile și bursa la stele. Ăsta e oare viitorul? Cred că nu. Inteligența artificială sigur e viitorul. Sigur, de acum peste 10 ani toți o vom folosi, de la pensionari până la copii. Iar pensionarii care nu vor învăța așa ceva vor muri de foame sau vor avea un salariu minim pe economie, o pensie minimă. Deci, este viitorul. Numai că și internetul era viitorul în 2000, dacă în bula dot-com-urilor s-a umflat, s-a spart. Și de obicei, ca să avem o creștere sănătoasă a unei ramuri a economiei, întâi trebuie să avem o mică criză. Când va veni criza asta, anul ăsta, anul viitor, nu știm. Cert e că ne apropiem, pentru că toate acțiunile legate de inteligența artificială cheltuie bani enormi și încă nu fac bani. Nu sunt suficienți abonați, că în afară de mine care dau $200 la ChatGPT, mai dau și la Google și pe semne o să dau și la Grok? Nu cred că sunt mulți. Ceilalți, în afară de IT-ști care își fac programele fără să mai muncească, întreabă ChatGPT-ul doar din curiozitate. Și l-am întrebat și eu. Ce crede despre piața de acțiuni? Pă toate, ChatGPT, Grok și așa mai departe. Toți mi-au spus același lucru. Că se află la maxime istorice. Niciunul nu mi-a spus nici că o să cadă, nici că o să crească. Așa că n-am aflat decât ceea ce deja știam. Suntem azi cu S&P-ul la maxim istoric și am avea nevoie de o corecție de vreo 10%, măcar până la 5800. Vine, nu vine, nu știm. La criptomonezi, toată lumea speră să vadă Bitcoinul la 150.000, Ethereum la 10.000 sau măcar la 5 pe termen scurt, dar de obicei, când toți așteaptă ceva, se întâmplă exact invers. Oricum și aurul și Bitcoinul vor fi refugiu în momentul crizei și mai ales după criză. Așa că dacă vindeți Bitcoin, nu vă apucați să cumpărați altcoinuri. Mai bine îi țineți. Vă anunț că mâine veți avea un video foarte interesant despre falimentul Evergrande în China, criza imobiliară din China și influențele crizei asupra economiei mondiale, iar în weekend un super documentar istoric pe care l-a realizat împreună cu ghidul cel mai important de la Castelul Cantacuzino și mulțumesc pe această cală proprietarilor și sperăm că într-o zi la Castelul Cantacuzino să organizăm un Davos românesc. Ce-ar fi să-i spunem Nabab Forum. Pentru nababii din cripto, bursă și imobiliare. Iar săptămâna viitoare, pentru că o să lipsesc vreo 3 zile, mă duc în Elveția, mă întorc miercuri seară, o să aveți evident continuarea cu capitole din Marea Spovedanie a brokerului fugar, tip documentar. Să auziți numai de bine. Să fii vizibil în 2025 nu e esențial, e obligatoriu. Eu lucrez cu agenția de marketing și publicitate Magic 360 și rezultatele se văd în cifrele pe care le obțin pe TikTok, pe YouTube și pe toate rețelele mele de socializare. Agenția Magic 360 e specializată în podcasturi, e specializată în gestionarea conturilor de TikTok, Facebook, Instagram și YouTube.
intră pe Magic 360, spune-le că vii din partea mea și vei beneficia de o consultare gratuită pentru ceea ce tu ai nevoie. Share, like, subscribe.